Sorin este student. Prietena lui, Valentina, și-a întrerupt pentru un an liceul. Cei doi tineri au locuit până în urmă cu 2 săptămâni la părinții Valentinei. Acum însă s-au mutat la părinții lui Sorin. Gabriel, tatălui Sorin, stă mai toată ziua acasă. În această situație problemele n-au întârziat să apară. Înțelegerea a fost că ne primesc să ne ajute o perioadă, noi nu ne descurcăm, eu încă nu sunt pregătită să-mi iau un serviciu și cum m-am mutat aici au apărut certurile. Altă față au cu mine și cu altă față cu el. Noi trebuie să facem totul în casa asta. Ea, ca fată, nu trebuie să te ajute, nu? Asta era datoria dumneavoastră să faceți, să-l creșteți. Hai, pleacă de aici. Nu pleci! Ia mâna pe de aici, că te iau și pe tine. Pleacă de aici. Haide, hai. Auzi, domne. Te rog, auzi, aici nu se poate ca la tine acasă, domnișoară. Așa și? Păi cum și? Ești chiapiu, ești bătut în cap. Sorine! Ia mâna, mai. Îți place să te curci, îți place să fii prieten cu el, îți place să faci ce faci și mai departe. Cu tine nu se poate face aici? Ce e asta, mă? Ce e asta, mă, bucătărie? Dar vină să-ți arăt ce e în sufragerie. Hai, mă, lasă, la lucru, nu. Da, asta nu, chiar. Păi nu! De ce? Să sunt după fondul vostru, nu? Dar ție scădea mâna? Să te porți ca ta, Dar nu, nu dacă puteți nu frumos. pleci acasă, gata, și cu asta acasă, la mine nu mai stai acasă. Gata. Să rămână cu mentalitatea lor, eu rămân cu hainele mele. Hai, nu. Ba da, eu așa gândesc, dacă nimeni nu mă înțelege, eu am plecat, lăsați-mă în pace. Hai, pa, și adio. Dați în gură odată și zici și după aia lasă treacu nebunul ăla să vorbească, iau și o pungă de cartofi și o pun acolo. Păi asta-i pur și simplu nesimțire, nesimțire curată. Las că vă arăt eu vouă. Sorin, ia și tu față de masă, mamă, pune masa acolo și hai să terminăm Stai puici. degeaba, nu? Auzi, Vali, ia vină puțin să vorbesc ceva cu tine. Mă ajuți la chestii de astea sau poți să faci tu singură? Că eu La mă mama ta ajut. ai învățat să faci ceva? Logic am învățat, că doar n-am stat să mă uit pe pereți. Vezi, mai pui și puțin ulei, că e așa ceapă fără, astea brânză fără ceapă. Eu mi-o separ pe a mea, nu pun ulei, așa îmi place mie. Treaba mănânc. voastră, dacă vă place la amândoi O să-mi separ maioneză, mâncarea și asta e viața. poți să fii puțin, Sonelu? Gabriel, tatălui Sorin, vrea să-și expună nemulțumirile. Chiar așa, acum, nu... Că ce că... Băi, gândește-te că nu ne nici cu bani, nu avem probleme de astea. Sunt niște chestii la mijloc. Vreau voi să mâncați așa, dar și atunci... Știu că e puțin așa mofturoasă și că Păi și- are gusturi. Chiar așa? Mai că... Eu știu că suntem probleme. Mâncăruri separate, toată mâncarea faceți Așa? pentru voi și o parte o Și o separată separ- pentru noi, ce e așa de greu. Fac eu toată asta, dar atunci să vină și ea să se atunci să se pare. ajuta acasă și... Păi și atunci, scuză-mă, și atunci, eu ce sunt atunci, eu ce sunt acum? Sunt bucătarul casei, o zi, 2, 3, 7, 9, până că, păi și doamne, voi vă puneți palma, am fost și plecați, nu? Hai că te ascult. Mai mâncați sau vorbiți? Nu mă interesează. Eu fac ce voi și la revedere. Se pare că Gabriel nu prea o are la suflet pe Valentina. Să vedem de partea cui este Sorin. Pe mine mă deranjează problema cu mâncarea, știi? N-am mai văzut asta în viața lor sau... Ei să știi că au și dreptate, pentru că bani nu sunt prea mulți, iar ei se spetesc... Tu le iei apărare acum, nu? Păi eu le iau apărare, pentru că ei stau o grămadă de vreme la bucătărie, iar tu pur și simplu vii și le impui lor Și niște ce? reguli. Ca tu să Tu te ești de oferi mai acord mult. cu ei, tu mă iubești pe mine, dar ești de acord cu ei. Cum am venit aici, gata, te-ai schimbat, ține mai cu ei. Eu nu mai am niciun cuvânt de spus în fața ta. Deja principiile sunt făcute ale lor, trebuie să înțelegi și pe ei și pe tine. Ți-au băgat în cap tot felul de idei că ea e inamicul. Înțelege că și mie mi-e greu să fiu la mijloc în conflictul ăsta. După Ei trebuie gusturile să se tale. adapteze cu mine, nu să mă trateze ca pe un intrus. Nu pot să fiu puternică când îmi vine în față și îmi zice ce mai faci, nu știu ce, și pe tine te cheamă Sorin, ia uite ce am mai făcut asta, aoleu. O zi în față, să nu se mai poarte așa, dulce, Așa. și să zică pur și simplu ce doare. Păi hai să încercăm. Da, vină puțin un pic. Ce s-a întâmplat? Uite, discutați voi doi. Zic, domnișoară, care e problema? Nu mai vreau să fiți așa de lingușitor cu mine și să spuneți... Adică n-am înțeles, cum adică linguișită? Păi, după ce că suntem în casă, care e problema? Mă tratați ca o intrusă. Te rog frumos, lăsăm ifosele și chestii de-astea de domnișoară mare și de chestii de-astea că nu vrei să Ifose, faci a? aia, să nu știu ce. Ifose, am zis. De ifose, da, de ifose, da. Care e problema? Nu
Te-am rugat odată să mă ajut la aia, să mă dai. M-ați rugat? Nu, l-ați chemat pe Sorin să-i spuneți că de ce nu vă ajut eu pe dumneavoastră. Nu ați venit la mine să spuneți. Și ajută-mă și pe mine, te rog. Dar trebuie să-ți vorbesc în celular, alo, vino încoace să nu, puteți sau să să-ți mă bat la chemați. ușă, ce vrei să-ți fac? Nu să așteptați pur și simplu să Dar un stați impuls așa. din partea ta nu se poate, domnișoară? Nu se poate, De pentru ce? că așa am fost crescută. Nu Când are știu, mă, cineva dar- nevoie de mine, Auzi, mă dar cheamă și... crescutul ăsta la tine acasă nu se poate și dezvăța? Orice nu se dezvățare poate nu dezvăța. învăț. Învăți atunci atitudinea și mentalitatea la noi în casă. Dacă vă schimbați și dumneavoastră. Păi cum adică adică eu să-mi schimb față de tine? Cum puțin? Nu ți-e rușine puțin? Nu. Nu ți-e de mine? Că-s mai bătrân ca tine? Nu. Păi atunci să fiu tată, nu ți-e rușine? Ea e Nu, posibilitatea nu mi-e asta. rușine, trebuie să Păi socializăm suntem oameni, și dar te fiecare rog să frumos, ne înțelegem. La mine în casă se impune o chestie, da? Și fiecare la noi în casă face un anumit fel. Că Că ai nu- venit de acolo de la tine Nu și ai venit convine să aici. mă și- tratați așa. Păi nu te tratați fata, dar dacă tu îmi stai cu ușa închisă și eu vin pe urmă, ce vrei să fac? Dar de ce Să te ascult și tu, să zici și tu la un moment dat, nu mă ascult, ce aveți de dumneavoastră, de noi? Poți să faci și o Dar grea? de ce vrei neapărat să vină la tine mereu? Chiar am ajuns să fie de nesimțirea asta crasă? Dar sunt așa de nesimțită? Păi dacă stai toată ziua acolo de la 9 la 12 sau eu știu, trebuie să vin eu peste tine să te ciocănesc, nu? Da. De ce da? Vezi, uite, sunt niște Dacă aveți răspunsuri nevoie de foarte ajutor, aiurea. dacă Pentru aveți mine mă nevoie de deranjează. ajutor, băteți și eu Să nu vă crezi cumva că refuz. dacă am 50 de ani și tu ai 18, tu ești mai presus decât Dar mine n-am sau... zis că sunt mai presus, dumneavoastră a zis că sunteți mai presus decât mine. Da, dar Eu și n-am n-ar zis fi niciodată, rău am ca- zis că suntem ca- oameni toți și trebuie să socializăm, nu Auzi. contează vârsta. Am ajuns chiar să ștergeți cu mine pe jos? Ce e Dar ce nesimțirea vreți să asta? fac? Să joc cruntă. țonțoroiul pe aici, să mă Dar nu, put în frate, casă? dar lasă-l dracu de calculator și... Dar poate dorm, Poftim? poate dorm. Când? La ora 12 tu dormi, da? Dar La ora 12 tu Ce? dormi! E anormal, Bravo. un om nu poate să doarmă până atunci dacă îl doare capul. Ai nu muncit are- mult rău de tot, ai dat în bălbăial de... Lasă-mă Dar dracu. poate mă Te simt rog rău. frumos, La asta nu v-ați gândit, nu? ajută-mă la o mâncare, la o cumpărătură, la aia, nu să-ți bagi eu în ușă, la ora 11 sau la 10 jumate, Deci după ce pleacă... să-mi pun ceasul să sune, stați așa că la ora Vai, ce asta greu este, trebuie să mă o să cheme... slăbești mult rău de... Hai mă, mă lași? Deci eu acum, în momentul ăsta, eu pendulez între cum am trăit la Iași și cum trăiesc aici, în casă. Așa. Și de-aia mi-e foarte greu să renunț la cum am trăit la Iași, pentru că trăiam destul de bine. Aoleu, Sorine, mai de voci, lasă-mă dracu în pace, că nu mai pot. Mă duc să mă culc, nici nu mai am poftă de mâncare măcar. E limpede că atâta timp cât Valentina nu va juca după regulile lui Gabriel, ea și Sorin nu vor avea viață ușoară în această casă. Aoleu! Sorine, să vezi ce-ți fac. Așa se lasă astea întinse pe casă? Las că vă arăt eu vouă. Păi cu cine vorbesc eu, ha? Mișcă-te! Mă, mișcă-te! Treci, hai! Mișcă-te, lasă-o pe ea, dacă nu vrea. Nu ți-e rușine măcar puțin bun simț să-i spui să vină lângă tine să te ajute să speli vasele? La mine nu e regulă ca la Hai, tine. mișcă-te! Da, și Pentru că ce? Îți cade mâna dacă speli și tu, da? Dar ție scădea mâna? Trebuie să strâng după fundul vostru, nu? Nesimțiți-l, nu ce sunteți. Sunteți niște măgari. Noi ca bărbați trebuie să facem totul în casa asta. Ea, ca fată, nu trebuie să te ajute, nu? Așa și? Păi cum și? Ce faci? Ce gesticulezi la mine acum? Că-ți trag o palmă de nu vezi bine. Și dacă le spăl eu ce? Băi, ești tălâmb rău de tot. Lasă-mă dracu, baci. Păi chiar și de prost ai ajuns? Te rog frumos, haide, cheamă-o să spele. Nu vă e rușine? Are dreptate în fel. Da, Mergi și după, spală după tu. ce face balamucul ăsta. Păi să vină să spună. Trage după câine, Exact trage despre ce după aia, vorbeam, fă știi? aia, fă aia, la altă. Păi dar ce să... Vezi că maică ta nu e acasă și Vrei dacă să am urlă? Du-te la cumpărături, fă Du-te tu aia, și- Nu mă mâncare, duc până nu vine să-mi spună. Dar du-te tu direct. Da să-mi zică. Du-te tu De ce direct. te cheamă iar pe tine? Uite, iar s-a repetat faza asta cu chematul. Ați E venit să orgoliu? spuneți. Păi, dar, păi se aude în toată Foarte casa. bine să-mi spuneți. Păi ce Haide, să vă spuneți-mi. spun? Că n-am Vă strâns spun. masa, că mi-a lăsat farfuria. Nu Păi să începeți să țipați, să-l chemați pe Sorin. Aici nu se poate ca la tine acasă, domnișoară. Hai, Dar te rog și aici frumos. e închisoare? Păi nu e închisoare, dar ori te porți ca la ta, Dar nu, nu dacă puteți nu o pleci frumos. acasă. Gata, și cu asta pasă. La mine nu mai stai acasă. Gata. Dar atunci strângeți dumneavoastră. De ce a dracului? Dar ce am Ei, ajuns? Mișcați-vă, dar să nu zi de 2 ori, că vă dau afară în șuturi pe amândoi. Da. Gabriel e un tip autoritar, dar nici Valentina nu se lasă mai prejos. Să vedem cine țipă mai tare. Te rog frumos. Farfuria. Da, așa Vă rog e frumos, foarte hai. bine. Se poate. În sfârșit, am ajuns să iau lecții de la Le-ați niște strâns, nu? mucoși. E obligația voastră să o spălați, de bun simț. Dar o spăl când vreau, când simt eu nevoia că vreau să o spăl. Auzi, băi, tu nu speli când vrei, ai înțeles? Ia mâna. Lasă-mă, Sorin, în pace, nu vezi că vorbește aiure.
Mai se pare că ești cam neobrăzată și Dar cam ne-a făcut nesimțită. treaba, ce mai vreți de la Adică noi? cum ai lăsat? Adică el lasă prostul să vorbească că noi suntem mai Păi, dar deștepți ca nu voi. vedeți că vorbiți degeaba? Păi, adică vorbesc la bec, nu? Nu, ați spus ce am avut de spus, v-am ascultat, dar cu ce mai vreți? Ce mai vreți de la noi? Faceți ceva și hai, o plecați de acasă, voi faceți, nu știu, faceți, eu m-am apucat, eu am făcut curățenie. Voi ce faceți? Voi de ce m-am apucat acum? De mâine cu mâine de fund și săriți în sus? Da, poate ne apucăm cu mâinile de fund și sărim în sus. Nu mă enerva. Ia vină încoace, că ți arătă. Vină ia să încoace, văd. vină încoace, hai. Ia. Ce să stai aici? Ce să stai aici? Ce să stai aici? Haide, ce Ia să vină Sorine încoace. Îți place să te cuști, îți place să fii prieten cu ea, îți place să faceți ce faceți și mai departe. Curățenie nu se poate face aici? Păi asta e pur și simplu nesimțire. Nesimțire curată. Dar Poate ce vă ți-ai spus, nu mă interesează? deranjează. Din moment ce ne-ați dat camera asta, putem să facem ce vrem cu ea. Ne aranjăm lucrurile când vrem Nu noi. zău! Da, eu sunt prost și nu înțeleg. Voi sunteți deștepți și înțelegeți. Nu, nu e vorba de proști și Lasă deștepți. dracu pe E vorba bătrân de că- neînțelegere. Da, lasă prostul că vorbește și voi sunteți așa cum sunteți, da? Să ne lăsați în pace aia, în nu camera aia, nu noastră, aia, nu, liniștiți. ce aveți Să de ne gând? înțelegeți, că suntem și noi tineri și Vai, că nu să mereu păi, să am știi că- aruncat un blu, gata, îl băgăm în șifonier. Nu, îl faci, îl aranjezi cum pus-o trebuie, fac domnișoară. furios, Vrei spălăm să-ți arăte imediat. cum se aranjează? Uite ce se Dar aranjează. poate acolo. n-am timp să-l aranjez. Da. Da, ai Da. timp de altceva? Poate am timp de ambele. Da? Băi, Sorine, ai timp de altceva cu ea? Certa dintre tineri și Gabriel devine un adevărat conflict al generațiilor. Între timp ajunge acasă și Adina, soția lui Gabriel. Poate ea va reuși să detensioneze situația. Din una în alta am dat-o la ceartă cu ei. Păi dar ce să mai... Ia, nu mai mă, ia. Că nu mai pot, frate, nu mai... M-am săturat. Dă încolo de treabă, păi, dar ce am ajuns așa slugă? Măi, copii, am plecat la 5, La m-am ce? dus, m-am angajat. Ce vreți să fac mai mult? Faceți ceva. Du-te, fată, la muncă. El e cu facultatea. Du-te la muncă. Da, și asta e o Dar scuză. nu mai obligați pe ea să se ducă la muncă. Poate nu este pregătită să muncească, să se ducă la muncă deja. Dacă dorm cu el zi de zi și poate faci și treabă ce nu trebuie, să Așa. nu mai vorbe. N-am înțeles, care e problema? Trebuie să-ți asumi și niște responsabilități. Nu m-am mutat cu Sorin într-o casă singură ca să Atunci am de ce stați cheltuieli împreună? și... Putea să stați fiecare la casa lui și era totul în regulă, n-aveai responsabilități, n-aveai întreținere, n-aveai cheltuieli, n-aveai Tu stăteai nimica. până își terminai bacalaureatul și sunt sigur că... Păi era mai terminai. bine la mine, că nimeni nu ne Nu, cerea nu, să... nu, să- așa, nu gândi așa. De ce? Tu stăteai și terminai bacalaureatul, el stătea și termina facultatea și când după aia termina... când erați Că nimeni nu și-a pregătiți. Asta e iar o gândire aia logică, liniară, Asta e din lineară, strămoși, așa da, înțelegi că tu? așa trebuie să faci Nu că așa aia, trebuie. pormă aia, pormă cealaltă. Dar e frumos să-mi spună că la 18 ani ea Pentru nu că vrea este să destul muncească, de ce aia mare nu Păi e vreau? frumos! Cum adică, ce aia nu vreau? Păi Dar nu tu de ce vreau, la nu vreau pot, în brațe? psihic, nu pot să Oh! muncesc acum. Auzi, dacă vrei eu să nu facem? aveam, mi se tăia macarona și eu nu aveam pensie, ce făceai, Sorine? Iar cu dacă. Dacă Da, și iar cu dacă, dacă. dacă. Vorbim de prezent, oameni buni. Ce se întâmplă în casa asta? Dacă aveai, da, ai. Ori ne ajutați, ori gata, spuneți acum. Și unde vă duceți? Nu Haideți. știu unde ne duce. Unde? O să aveți Nu una- vă interesează, oricum din Păi moment ce nu nu... o să aveți, exact cum i-am făcut și lui fratisul, că i-am zis, du-te, mă, unde te duci? Că n-ai pe unde să te duci. Dar treaba e ta. problema lui unde se duce. Da, așa vă zic și vouă. Dacă el Voi are ce unde se faceți? ducă... Unde? Dar tu Dar unde ce duci? vă interesează unde Păi ne mă duce? interesează, frate, Păi nu pentru vă că deocamdată interesează. e fimiu. Nu în e, casa din asta. moment ce a trecut de 18 ani nu mai sub tutela dumneavoastră, deci nu poate Scuză-mă, nu te să vă dea supăra. explicații pentru ce să facă. Zău? Da, zău. O familie înseamnă când sunt doi tineri care au ales să fie împreună, indiferent că stau la părinți, Dar indiferent că deocamdată stau singuri. nu suntem formați Dar ca o dacă familie. erați singuri într-o Dar nici casă, nu o să reușiți să fiți. Dacă, N-o să dacă o să o reușim. duceți așa în stilul dacă ăsta. tu nu-ți Păi asumi cu asemenea Și dacă oameni, cu voi- asemenea Și mentalități, dacă nu o să voi- reușim. Și dacă Dacă tu voi nu nu o ți-ai- să cereți vreodată ajutorul celor mai în vârstă ca voi, nu o să reușiți în viață, Dar pentru nu, că cereți niciodată nu ajutorul, dar trebuie ascultați. să și oferiți ceva, nu se poate. Mă înțeleg că aveți nevoie de bani, ok, Da, suntem dar toți dumneavoastră aici. nu mă înțelegeți pe mine și văd că nici tu nu mă înțelegi. Păi nu te înțeleg, pentru că eu Auzi, cât de tu cât și le că- țin partea lor. Da, Nu e ține-le nici vina lor, partea nu e nici lor, vina ta. ține-le, ține-le. Mai mă vezi tu vreodată, nu mă mai vezi. Vali se vede încolțită din 3 părți și se hotărăște să plece. Asta e mentalitatea Să lor. rămână cu mentalitatea lor, eu rămân cu hainele Nu, mele. Vali, nu. Nu. Ba da, Nu. eu așa gândesc, dacă nimeni nu mă înțelege, eu am plecat, lăsați-mă în pace. Hai, pa, și adio. Sorin nu reușește să o înduplece pe Vali. Singura soluție rămâne consilierul de urgență. Irina Petrea răspunde prompt solicitării lui Sorin și sosește la locul faptei.
V-am chemat pentru că efectiv nu mai știu ce să fac. M-am certat rău cu ai mei pe motivul banilor și Valentina a plecat pentru că ea s-a simțit mai prost din cauza asta. Bună ziua! Să rămână, doamnă. Bună ziua! Să Lina rămână. Petra. Îmi pare bine. Problema este că eu am decis să mă mut aici cu Valentina și ne tot certăm cu ei pe privința asta, că crede că nu putem să ne susținem și că... Că ce? Nu fac nimic în casă. Nu spală o rufă, nu spală un vas, numai plimbare. Tu câți ani ai, Sorin? 22, Mulți înainte. Mulțumesc. Și Valentina? 18. Mulți înainte și ei sunt copii, sunt foarte tineri. Noi am stat un an de zile la ea și acum 2 săptămâni am venit încoace, ne-am mutat în casa asta. 2 săptămâni. Da, și noi am trăit altfel acolo. Deci, pur și simplu, nu erau atâtea Frecușuri. frecușuri, exact. Eu am 2 servicii. Ar trebui ea, după concepția mea, ar trebui să fie ea femeia în casă. Am înțeles, deci Valentina nu e studentă. Nu, și-a terminat liceu, da? Nu și-a terminat, și-a suspendat clasa 12 și o să rea din septembrie. Am înțeles. Mine m-a supărat așa. Ok, și nici nu lucrează. Nu lucrează. Consilierul de urgență vrea să afle și punctul de vedere al Valentinei. O sună și reușește să o convingă să se întoarcă. Valentina, Lina Petra mă numesc. Bună ziua! Și m-a chemat Sorin, îmi pare bine că te cunosc. Care e problema, de fapt? Problema e acomodarea mea în casa asta, pentru că nimeni nu mă vrea. Le-am spus, mie nu-mi place un anumit fel de mâncare, de exemplu. Le-am spus, ok, o să împărțim mâncarea, că punem prea multă sare. I-am zis că nu-mi place multă sare. Tu și că pe nu mă interesează, nu mănânci așa, ești în casa noastră, mănânci ce-ți dăm. Eu ce să fac în situația asta? Stai mă și eu, să văd și eu, când vine, uite să zic că... Sau să văd eu de la bine, să Dar văd eu și eu. n-am venit aici să fiu tratată ca o slugă, n-am venit să fac mâncare. Cum adică n-am înțeles, pentru tine și pentru prietenii tăi să fii sluga? Uite, eu sunt sluga pentru nevastă mea și pentru fratele lui Păi mare. e problema Nu mă dumneavoastră înțeles, că eu sunteți pentru mine ce așa. să... Și vreți să mă schimbați și pe mine să ajung sluga tuturor? Și Dar nu ești sunt sluga Sunt tuturor. un mic în casa Ești un asta. ajutor în casă. Nu, dar tu nu vrei să înțelegi că tu nu ești sluga tuturor. Gata, n-a luat pâine, n-a făcut mâncare. Dar Păi, cine nu sunt mai eu ești. aici? Da. Eu vreau să muncești ca să vă țineți pe amândoi. Dar ce vă interesează pe voi de unde are ea bani? Eu nu înțeleg, dacă îi dă Poftim? maică sa, dacă îi dă maică sa bani, de ce vă interesează pe voi? Auzi, frate, atunci ea plătește întreținerea? Sunteți ca niște chiriași. Bun, ai venit la mine în casă, mi-ai plătit chiria, mi-ai plătit întreținerea, îmi plătești apa, curentul și așa mai departe. La început, Nu, când frate, păi atunci ne-am ia mutat și aici, voi. trebuia Ia. să spuneți astea exact Nu. cum sunt. La început, cum a fost? Care a fost înțelegerea? Înțelegerea a fost că ne primesc să ne ajute o perioadă, noi nu ne descurcăm, eu încă nu sunt pregătită să-mi iau un serviciu. Deși avem un ajutor de la mama ei, dar ei nu vor să accepte chestia asta. De ce nu acceptați venitul de la mama ei? Nu e normal să mănânc din banii banii mamei dânsii. Cum mă simt eu ca un om la 50 de ani să-mi dea mama dânsi și să mă țină? Înseamnă că mă ține și pe mine. Și dacă am fi avut niște bani și nu vă ziceam că e de la Înseamnă mama, era că- mai convenabil? Deci aveți ceva împotriva ideii ca un părinte să dea bani copilului când acesta ar fi cumva apt de muncă. Exact. Scuzați-mă, dar nu ați avut problemele pe care le-am avut eu. Dar nici tu nu ai problemele care le am eu. Păi fiecare cu problemele lui. Numai o secundă. Iua, despre ce probleme e vorba? Problema că eu am renunțat la școală, Așa. din motive psihice, pe care Asta, le care înțeleg. sunt problemele Am astea? avut probleme cu socializarea la școală, nu mai aveam prieteni, am avut perioade când trebuia să am grijă de fratele meu mai mic, trebuia să am grijă practic de casa mea, îmi făceam mâncare, nu cum spun dânsii că eu nu știu să fac nicio mâncare, nu știu Aha. să fac curățenie, văd numai partea rea. Și tu ești încă în terapie? Ai terminat terapia? Am fost la o doamnă psiholog și mi-a spus că este foarte bine să mă mut, să schimb mediul. Deci tu ai vrut să găsești aici practic o familie. Da, un fel de ajutor, să, Aha. merg, să trec mai departe peste perioada asta. Deci noi te-am primit ca pe un copil. Dar ai ales să-ți întemeiezi o familie, deci nu mai poți fi considerată un copil. Copilul la 18 ani nu mai este copil. Copil care, iartă-mă expresia, face copii care ne învață ei pe noi ce să facem în casă. Că poate și mama îi se duce sacul la fund și nu o să mai aibă. O să că îi țin o dată de 2 ori, de Poate nu mai vrea să te 2-3 țină, ani și gata. efectiv. Nu mai vrea să te țină și atunci ce o să facem? Ne-am săturat să vă auzim tot cu aceleași idei, nu vreți să vi le schimbați deloc, nu mai are rost să discutăm acum. Sigur, imediat se supără, e tupeistă, Da. e obraznică. Ne-a stricat și băiatul, e tupeistă, e... Parcă nu mai sunt fete în toată România asta, adică chiar așa, că... Văd că ei se împacă bine împreună. Păi se împacă. Să accepte un compromis cu dumneavoastră, de fapt despre asta e vorba. Da, să accepte da. o înțelegere Să cu facă, dumneavoastră. da, adică cât de Să cât facă să vă fie și dumneavoastră pe plac. Pe plac. Asta vă e teama.
că Teama este că copilul meu o să cresc ca muncească. niște irresponsabili. Exact. Hai să văd ce au și ei de spus. Dar ce sunt eu, cățel? De dumneavoastră mâncați. De la o vârstă gata, nu mai... Gata, acum să Bă, ia ridici domnul. ridic tonul și... Zorine! Ia mâna, măi, Daniel. Consilierul de urgență s-a familiarizat rapid cu problemele din casă. O discuție separată cu cei doi tineri ar putea lămuri lucrurile. Vreau să vorbesc un pic cu voi pentru că am tot auzit opinii și concluzia era că te cam strică și pe tine. Altfel trăim în partea aia la ea, iar de aici nu vrem aceleași, nu avem aceleași așteptări ca acolo. Dar voi ce așteptări aveați de aici, practic? Să găsim un mediu mai unit, ținând cont că familia mea a fost mai dezbinată, am trăit fără tată, da? Și cum m-am mutat aici, au apărut certurile. Nu știu de ce. Bine, problema banilor am înțeles, dar să ne lase și pe noi o perioadă, să ne acomodăm și noi cu situația. Adică vrei să spui că v-au luat cam tare din prima. Da, ne-au luat foarte tare. Care crezi tu că e de fapt problema de fond? Problema de fond este că ei au impresia că eu sunt foarte diferită de ei, venind din alt mediu, că am încercat pe el să schimb să fie împotriva lor, probabil, nu știu. Se tem să nu devină irresponsabil. Ei se poartă de parcă aș fi o străină de când m-am mutat, mai rău decât înainte, când doar veneam în vizite. Atunci tot așa, frumos, lucrurile erau da, bine. se purta frumos, ești o fată extraordinară, dar pe la spate îl chema pe el și zicea, ia uite Sorin ce-a mai făcut și asta. Altă față au cu mine și cu altă față cu el. Dar ce aveți de gând, voi doi? Planurile noastre așa succesive era ca eu să mă reapuc de școală, să termin și o facultate eventual. Iar eu în timpul ăsta oricum termin facultatea noastră și eu voi lucra practic încolo, că așa e mersul lucrurilor. V-ați gândit, ați luat în calcul cumva și treaba asta să trăiți separat atunci când veți putea? La un moment dat o să ne găsim amândoi de lucru după ce terminăm de ce cursuri avem fiecare și pe urmă o să ne vedem de treaba noastră. Asta e doar un ajutor din partea lor, dar ei cred că le-am invadat lumea. Într-un fel chiar l-ați invadat viața pentru că s-a schimbat, nu? E o altă dinamică în familie. Asta e una din probleme atunci când fiecare vine cu alte așteptări într-o familie extinsă și lucrurile nu sunt spuse foarte clar și stabilite foarte bine încă de la început. Consilierul de urgență trage primele concluzii. Perspectivele nu sunt foarte promițătoare, mai ales că Gabriel rămâne din nou singur acasă cu cei doi tineri. Plec la servici și te las cu ei să te descurci. Bine, hai, vezi ce faci, ai grijă de tine, vezi ce ai și mai vorbim pe drum, da? Vă rog frumos, haideți, puneți masa, hai ne apucăm să mâncăm. Te Ce rog avem de frumos. mâncare? Ce am avut și ieri? Nu știi? Doar ai mâncat. Pe mine nu-mi place. Păi mă, fată dragă, de ce nu ești să luăm, cumpăram căraș, atunci terminam bălciul. V-am spus, când aveți nevoie de mine, veniți și mă întrebați. Acum asta este, ce să fac acum? Păi nu asta este. De ce nu v-ați luat cârnați dacă știați că nu mâncați? Ai venit la noi să ne Dar zici? nu văd, asta trebuie să zic eu? Păi și Gata, de ce n-ai venit la acum ce mine să să-mi spun, zici? ia-i partea, repede. Păi de normal că iau Băi, mă parte. lași în pace, haide, gata, termină. Deci eu nu vreau ea să crească la fel ca noi, să nu poată să zică nimic în casă. Te rog frumos, gata, hai. Ai spus că în familia voastră nu vrei să fie ea așa cum ați fost voi, tu și fratele tău. De ce? N-ați avut dreptul la opinie? Eu vreau ca ea să aibă drept să schimbe ceva la opinia lui tata, pentru că vreau să aibă un cuvânt de spus în casă. Suntem și doi în casă și suntem mai puternici într-un fel. Le-am lăsat să aleagă cum vor și ce vor, adică nu le-am pus, nu le-am restricționat. impus ceva. Nu le-am impus, le-am impus până la o anumită vârstă, până după aia Până la ce n-am vârstă? putut să mai, da? 18, 17, 18 ani, am zis eu, am împlinit o vârstă, gata, nu mai Da, pot să... spuneți că nu vă interesează vârsta, dar de mine faceți diferențe. Dar ce Că te pe fac? mine- Am pe vorbit cu mă, tine? Ați spus, Auzi, când o să pentru vorbesc cu mine tine, nu atunci să contează vorbești, te rog diferența frumos. de Dar nu vârstă. mai Auzi, auziți cât a așa. fost ea, cât a... El ați învățat să tacă. De ce să tacă să nu vă Mă, nu spună? ridica tonul la mine, că nu-i la tine Ridic, acasă. ridic pentru De-aia că sunt spuneți Auzi, numai domne. prostii.
Te rog, auzi, Sorin, Îi băgați în cap lucruri dar care ce? sunt Cât a false. fost aici, i-am învățat să învețe cum ai zis tu acum, am mâncat ce am vrut noi și ce am vrut, ce am avut noi. Ea are dreptate. Ce are dreptate? N-are niciun fel de Are dreptate. dreptate, să știi. Tu cât ai fost în casa noastră și ai mâncat? Ai mâncat ce a mâncat ea acolo? Nu știu ce ți-a pus, ți-a impus Dacă ea? ne-ai impus să mâncăm toți la grămadă, noi nu la vreau gră- asta. Păi vai de capul și meu și ți-a stat în gât. Păi Hai, eu nu i-a mișcă-te. stat. Nu i-a stat în gât ce am mâncat la Auzi, mine. te-am rugat frumos să te... Nu mă bag pentru că mai devreme Nu te mai spuneți băga, tu că că pe ziceam nu e dumneavoastră casa ta, te-ai băgat nu vă în... interesează vârsta, dar auzi, pe mine domnișoară, mă trimite să muncesc, nu? Domnișoară, când ți-ai luat dumneatale bărbați și când avea grijă la dumneatale acasă, atunci te rog frumos să-ți vezi de familia ta și de treaba ta. Vorbește cu Da? mine acum, lasă-o. Nu acum Nu te... vorbim toți. Ce să vorbim? Pentru că el dacă întotdeauna vorbești fuge, tot, nu mai fuge de înțelegi niciun. scandal și vorbește numai ba cu unul, ba cu altul. Păi, Forni- Dar să ne cheme așa pe toți odată niciodată, nu? Păi nu! De ce? Auzi, tu când să fiți aici, când ți-ai luat bărbași, când ți-ai fi la casa ta, atunci să-ți iei să-ți-l crești. Asta era datoria dumneavoastră să faceți, să-l te rog frumos, creșteți. hai, pleacă de aici. Lasă-o în Nu, pace. plec. Ce? Ia mâna Lăsați-mă pe de aici, ce că te am iau și pe făcut. tine, pleacă de aici. Lăsați-mă Haide, în hai, pace. mișcă de aici. Ia mâna după mine. Ce Ce mă să ia mâna băgați? după Ia tine? mâna după mine. Haide, termină cu prostiile astea. Deci pe ea niciun Păi caz. ce e asta? Termină frumos. Păi pe ea Păi, niciun caz ce nu e început? așa să o împingi. Păi ea nu-mi permisă, că nu-i Păi de fata ce? mea, Păi te rog foarte frumos. Da ce, atât Dacă timp cât aveți ești la ceva mine să în casă, spuneți, să mănânci de spuneți. ce este, vrea, nu vrea, vă duceți amândoi și vă cumpărați din banii care aveți, din banii care nu-i aveți, vă duceți și vă cumpărați ce vreți voi și așa mai departe. Ea este măsturată, are ifose, are chestii Ifose? Păi ifose la mâncare, Nu, nu? n-am, am gusturi, sunt om, Gusturi? am și eu gusturile Oh, mele. ce Da, gust- n-ați ce mai auzit, gusturi aveți, Doamne, Doamne? e neomenește să aibă un om gusturi, să nu-i placă o anumită mâncare. Păi Mâncați am sau nu dreptate. mâncați? Bine, Nu, atunci... hai acum să mâncăm, dar noi mâncăm doar supă, cu Da, celălalt să fel de faceți mâncare ce nu știu vreți, ce mâncați ce faceți. vreți. Eu nu mai stau acum să fac pentru voi mâncarea a doua oară. Când m-ai văzut că am cumpărat și am curățat cartofii, mi-ai zis, băi tată, sau cum mi-ai zis, domnul Băscu, eu nu vreau așa ceva. N-am văzut. Nu, dar unde ai fost? În oraș fost după acasă. fundul ăsta, toată ziua au pleci în oraș după el. Care e problema dumneavoastră? Păi da. N-aveți telefon, puteți să-mi dați mie un SMS, că nu mie costă mult. Nu, dar nu vreau să Păi dau. aia, că tu vrei să se ofere așa, ia. Totdeauna trebuie să fim noi disponibili, cel puțin eu. Nu? Bun, Trebuie să perfect. fim Du-te, disponibili. Sonia, și așează-mă, hai. Tata simte vânt de răzvrătire suflând dinspre Valentina și o percepe ca pe un element care îi destabilizează autoritatea. Să vedem cine va avea câștig de cauză, autoritarul Gabriel sau neascultătoarea Valentina. Sorine, ce ți-am vorbit cu tine? Ia Stai. du-ne fața de masă și pune ce am vorbit cu tine. Stai mă așa să o iau. Păi ești mă cu mine? Nu ți-e rușine, măgarule? Așteaptă, ai răbdare. Ce să aștept? Păi ce ai făcut până acum? Te arde, ce? Da, Păi stați arde. așa, că nu moare nimeni dacă... Ei, nu moare nimeni. Păi da, stăm amândoi acolo ca niște proști în bucătărie și ea ce face? Na, ia. Aranjează-o ca lumea, nu te supăra. Haide că nu stau, mă rog pe tine ca de... Până ce am devenit Așa, ca la aici? restaurant, nu? Întinsă, frumos. Păi! N-am înțeles. Bă, dar nici cuțitul n-ai putut să le iei? Dacă ai luat Mai pâinea? ardoit când erați copii? Așa, practic, ne-a crescut și așa suntem învățați. Puteai să tai și tu pâinea, nu până veneam noi, că nu Dar de ce cădea să mâine. taie? Da, și dacă Mă, și tu ce tot te bagi aici? N-am înțeles, am Mă vorbit cu bag, tine, vreau să o rup, te-am nu rugat, mănânc am adus sandwich-uri asta să și așa mai tai departe. pâine. O rup pur și simplu, O o rup pur rup, și așa. Așa o rup, vezi? Așa. Așa îmi place mie. Păi, Mănânc uite-o pâine. sandwich-uri cumva, să le tai, să întind pe pâine. Nu, mănânc o supă, muși din pâine. Puțină rușine nu vă este? Nu, nu ne este. Tu dacă la ea făceai așa, la mine faci cum zic eu. Noi zicem, de la început nu vrem așa, dar Mă, nu mereu știu, dar mi se pune invers. dar tu nu știu ce te bagi așa ca musca în lapte. Scuză-mă. bag. Dar De dacă ce- era de ce numai el să acasă credeți cu numai frasul, nu așa? era așa. Păi nu era Fiecare așa, își pentru că făcea- nu era nimeni învățat să Mă, spună de ce mine. simte și ce Auzi, vrea, te rog de frumos. fapt. Eu ți-am mai zis, V-am când o spus fi că la de- tine ea are o acasă sau la problemă. maică ta acasă să facă cum vrea el. Cât atât cât Ei, e la asta mine e aici bună. acasă, fac ce vreau Păi eu. asta e bună, de la o vârstă gata, nu mai tu ai dai aici- ordine. Gata, acum s-ai Mă, adus ceva? ia ridici tonul la Da, mine. ridic tonul și... Sorine! Ia mâna, nu mai da în mine. Păi mă enervezi din cauza ei, acum trebuie să te iau pe tine la... Păi să-mi și ce, fac- s-a ridicat puțin împotriva ta și gata, te-ai pierdut. Păi Dacă nu-ți convine, te duci la tine acasă. Dar ce se face aici Sau acasă? duceți-vă amândoi și mâncați în bucătărie. Dar ce sunt eu, cățel? Și nu ne trimiteți dumneavoastră, mâncați. unde Da, ridici tonul la mine? acum ridic tonul, da, că mă enervați. Păi ți-am zis, nu accepti, dar nu mai stau cu mine la masă dacă nu accepti. La revedere, pa! Poate nu o să mai stau de
de acum înainte. Păi nu, dacă te rog frumos, continuați așa. ia-ți-l de Discuții brațetă, fără nesfârșit. ia-ți-l de brațetă, aveți masa pliantă și mâncați, fraților, în altă parte, aveți televizor și în partea altă și mâncați în partea altă. Dar de ce să Dar mănânc în nu. partea altă? Iar mă trimiteți, dar ce sunt sclavă? Du-te Păi da, acolo și n-ai mai mâncat cu el acolo? Păi că am mâncat eu de până voi și Și ne care a de fost nimeni, problema? da? Păi n-a fost nicio problemă. Până acum apare eram problema. Asta e înghesiți, problema, acum că mă nu trimiteți erați să mănânc înghesiți. în altă parte. Și pe Și? urmă să spuneți că acolo că se face mizerie. După aia vii și Ca ne o zici, păi de porcărie, ce nu nu? faceți curățenie? Nu vă mai băgați în Vă viața mai e noastră. foame? Na, hai că mâncăm acum să vedem ce a ieșit și din supa asta. Și cu soția E și prea sărată, ca de obicei. Păi bineînțeles, te putea să nu spui Păi tu ceva? nu putea să mă întreba și pe mine câtă sare Dar lui cum îi place și ție nu-ți place? Așa este, așa mai crescut. Da? Nici nu o făceai și ziceai gata, așa trebuie să mâncăm. Altădată să vă faceți singuri de mâncare, să nu mai mă întrebați pe mine, da? Păi Să vă foarte bine. cumpărați singuri, să vă luați, să vă puneți de mâncare singuri. Am Separat. vrut să fiu ajutată, să mă integrez și eu într-o lume cum normală, adică să dar fii văd că ăsta ajutată? normal, că Păi mi s-a cum să tăiat fii și pofta ajutată, de domnișoară? mâncare, lăsați-mă pace. Ți-a trecut pofta de mâncare? N-am înțeles, care e problema? Mai mănânc nimic. Nu mai, păi ți s-a urât și ție, gata. Băi, Soine, unde ai găsit-o, mă, frate? Păi tu mereu ai Băi, chestia asta în cap. Cos multe femei că nu știu, uite, eu am ales Stai, mă, pe aia nene, și care da, am înțeles. Bun, ai găsit-o, ai luat. Băi, atâta timp cât intră în casa unui om, păi da, de ce? Păi mă Dar că am mai vorbit despre chestiile astea, da? Cum adică n-am înțeles? Unde pleci? Păi unde? Am zis așa. Mai am cu cine să vorbesc? Păi da, ai cu cine, cu taică tu. Tu nu vezi că Că nimeni ce? nu vrea să mai Că e- vorbească cu tine din cauza Auzi, am tocmai impresia că că, nu înțelegi? auzi, nu am impresia bagi că la cap? unul din voi doi sunteți luați de ape, frate. Lăsați-mă în pace. Și cu asta Foarte bine. am încheiat discuția. Foarte bine. De fapt, dacă ar fi putut, i-ar fi tras o palmă Valentinei. Însă nu-i copilul lui. Lui Sorin îi poate trage palma și de asta s-a răzbunat. Consilierul de urgență a identificat cele două surse ale conflictelor. Discuțiile separate cu cele două tabere pot fi de mare ajutor. Ce vă deranjează de fapt? Că vă înfruntă, că are o voce pe care, să spunem, ceilalți copii nu aveau. Mă irită că e puțin cam impertinent. Eu eram, Șeful, da, ca să zic așa, poate că mulți greșești și... am înțeles. Și ce ați așteptat de la ea? Ce v-ați dori? Să intervină? Am Mi-ați spus. așteptat să vină și din partea ei, să te integreze și să se implice și ea, la fel cum se implică și copiii mei în familie, în treburile familiale. Îi reproșați lui Sorin că tocmai pe ea a ales-o. Vi se pare o alegere nepotrivită pe care a făcut-o? Nu știu, poate, nu știu ce a văzut la ea, nu știu, cum nici nu știu, chiar nu știu. Ceva mai târziu, Adina se întoarce de la serviciu. Ea găsește acasă aceeași atmosferă tensionată. Ce e asta, mă? Ce e asta, mă? Voi nu știți să strângeți masa? Ce e asta? Ce e asta? Când ați văzut voi la mine și în bucătărie și aici? Păi eu vin de la servici, muncesc până nu mai pot și voi ce faceți? Păi așteptați chiar să vin eu așa? de la muncă Păi de eu fiecare aia, eu dată. aia. Am lăsat un pic acolo, ce Ei, avea? un pic, nici Le un luam- pic. Le luam într-un final. Imediat. Am observat. Ați mâncat, ați strâns masa, Eu îi pune fața de... Nu vă spune și partea cine a făcut la masă. De i s-a tăiat și pofta de mâncare și am plecat în cameră. Nu ne mai înțelegeam deloc cu el. Ai zis că la lucru nu, la asta nu, chiar nimica, nici măcar să strângeți masa? Sunteți nervoși că vă trimit la muncă, sunteți nervoși că vă pun să strângeți masa, tot timpul sunteți Nu, nervoși. sunt nervoasă pentru că mă considerați o străină, mă considerați că sunt bolnavă psihic sau mai știu eu ce alte idei mai aveți despre mine. Nu Deci, e, acum și- spune și mie de ce ridici Nu, tonul nu ăla. se Ce e femeie în vârstă în toată firea, ca maica ta. Voi așteptați să eu fac tot și voi ce faceți? Și când vă zic, Da, eu când vă ăștia zic sunt cu bani, ăștia sunt, cu ăștia trăim, datoriile care vă le avem, supărați. voi știți ce Păi datorii datoriile avem? le-am făcut noi? Eu n-am fost de acord să faceți atâtea datorii, da? Și punct. Dar pe datoriile astea te-am încălțat și Pe te-am îmbrăcat. datorii- Când ajungeam la 22 de ani, când am Pe avut datoriile astea ai făcut Da. facultate și te-am ținut în facultate. Pe datoriile astea. Pe banii cui stați acum? Pe banii mamei ei și pe banii noștri, nu? Băi, Întreține tu familia. Uite, el e eu? pensionar și eu Păi întrețin ea a zis că familia. întreține familia, dar nu pe banii ei, ci pe banii mamei. Care-i problema voastră? Nu înțeleg. Păi și până când o să Păi trăiască dar pe nu mă banii mamei? interesează cât o să trăiesc Până eu pe termin eu banii școala, mamei. na? Părinții dumneavoastră v-au susținut vreodată financiar de-a lungul timpului? Da, ne-au susținut. Noi tot așa am fost tratați. Deci este trasă la Indigo, efectiv toată... Cum? E trasă la Indigo? Exact. Deci la Indigo, da. situația lor este trasă la Indigo cu asoție Cum cu a mea. fost a noastră. Cum Numai a că fost? noi munceam amândoi, Exact. dar n-am fost de acord cu căsătoria noastră, am făcut copii aproape imediat și atunci
Au apărut scandal certe. și gălăgie și... Discuții. Da. Ați locuit o perioadă împreună cu socrii? Nu. Nu, N-ați locuit nu, împreună. niciodată. Nu. Dar au intervenit oricum în viața au dumneavoastră. încercat. A zis că e, da, iertați-mi da. cuvântul, că e vagabondă, că pe la mine în casă n-are ce să caute. Încă sunt discuții. Încă mai sunt discuții. Încă sunt discuții Încă. după câți Dar- ani? După 20 dar- de 20 ani? Încă de sunt ani. discuții după 20 Mai de ani. răruți, dar încă mai sunt sunt discuții. discuții, Dar nu da. de față cu ea, îmi spune Asta, mie. da, tradiție. Da. Aș vrea să profitați de lucrul ăsta rău care ni s-a întâmplat nouă și să evităm să propagăm această experiență atât de dureroasă copiilor noștri. Dacă suferința voastră nu s-a lăsat cu un dram de înțelepciune și dacă noi n-am devenit mai buni decât părinții noștri, atunci ați suferit degeaba și faceți și pe acești copii să sufere la fel de mult sau mai mult decât ați suferit dumneavoastră. Și cine știe ce se poate întâmpla în continuare. Nu ne putem desprinde sau nu Asta știu, vreau să da. spun. Că vă simțiți ca într-o cămașă de forță și oricât v-ați bate, oricât v-ați trage să Da. ieșiți de aici, nu reușiți. Da. Chiar dacă nu era ea. Chiar dacă nu era Chiar ea, dacă era nu era. altcineva. Era altcineva, da. Ce am remarcat este un lucru. Există aici conflictul între generații, care există peste tot. Mai există conflictul acesta noră, ginere, socri, da, și între socri. Există problema aceasta financiară. Iată câte lucruri nevralgice, câte puncte de durere și de conflict și de suferință există. Eu cred că trebuie să pornim Da, cred că și noi la rândul nostru suntem speriați de situație și cred că nu suntem în stare să ne Conștientizăm descurcăm totuși cu... chestia asta, dar nu, E nu ceva putem să ne nou și pentru noi și Știți nu... de ce nu sunteți pregătiți să faceți față și nu știți să faceți față? Pentru că n-ați văzut cum se face față. Pentru că n-ați văzut la părinții voștri înțelegere, sprijin, ajutor. Valentina și-a dorit și a spus foarte clar, a enunțat foarte limpede că și-a dorit o familie armonioasă. Și-a nimerit din lac în puț, așa e, Valentina? Da, așa este. Faptul că tu n-ai avut în familie un model după care să înveți cum să te armonizezi cu ceilalți, pentru că asta înseamnă viața în familie și armonia nu vine din cer. Chiar și atunci când ai dreptate, nu știi să arăți acest lucru și nu știi să intri în rezonanță cu ceilalți. Chiar vă rugăm să ne ajutați pentru că Suntem chiar dezorientați. am vrea Suntem să nu foarte mai treacă dezorientați. și ei prin ce am chestia trecut asta. noi. Să încercăm să le rezolvăm pe toate și să facem lucrurile să fie altfel, mai bine pentru copiii noștri și pentru noi înșine ca părinți. Consilierul de urgență a reușit să câștige încrederea celor doi părinți. Vom vedea dacă Gabriel și Adina sunt dispuși să fie mai înțelegători cu Vali și Sorin. Între timp însă e nevoie de puțină organizare. Hai să stabilim care sunt regulile casei. Voi între voi trebuie să le enunțați. Noi am vrea să mâncăm cu toții. Ei nu vor. Ei mănâncă separat. Masa în familie e foarte importantă. Da. Fiecare pune masa, așează și fiecare îl ajută pe celălalt să strângă masa. Altă regulă a casei ar fi, nu știu, noi ne sculăm de dimineață. Treburile casei Deci până se scoală ei, aproximativ jumătate de asta. La ce oră vă treziți? Noi ne sculăm la 5, 5 jumate, 6 fără 6. ceva. Da. Deci Da, nu-i dar deranj. noi Eu nu zic că... suntem vinovați. Nu, Da, voi nu da, sunteți da. vinovați, că nu o să mă dau ciocăn Ba la da, ușă pentru la că vă 6, supărați, 7, că vă să supărați scupe, să-mi pentru că speli deja fel. terminați anumite lucruri și pe urmă tot nouă ne reproșați Că n-ați nu făcut v-am nimica, ajutat. nu? Da. Dar ce să mai facem pe urmă? Haideți să le stabilim un pic mai clar, că nu, eu cel puțin nu înțeleg. Da. Curățenia, haideți. Curățenia să facă ei. În toată casa. Da, în toată casă. Voi o faceți în toată casa? Da. Vă asumați voi treaba asta? Haideți să facem curat și să văd și eu cum faceți voi curat. Că voi ați văzut cum facem noi curat Noi în le casă. bibilim, noi le aranjăm. Păi dacă numai prin demonstrații ne credeți, pe cuvânt, Haideți. atunci hai să facem demonstrații. Să spunem că acest lucru e o primă piatră de încercare pentru ei și poate pe urmă se vor descurca mai ușor. Odată adoptate, sarcinile trebuie și respectate. Să vedem cum se vor descurca la curățenie Sorin și Valentina. Lasă-i în pace.
Lasă-i pace, că ei sunt oameni mari, cu capul pe umeri, lasă că văd că știu. Sorin, așa se face curățenie, cu asta nespălată. Te duci frumos, întâi asta se udă. Și ud. Vai de mine, ce-i sub asta? Auzi? Băi, râde lumea de tine, mă. Mai v-ați tot pe maică ta vreodată, neudând mătura? Păi voi împrăștiați tot praful pe sus. Păi de ce vreți numai ca dumneavoastră? Pentru că așa se face. Asta e regula. Lăsați-ne și pe noi să facem cumva. Întâi facem noi curățenia. Dar n-am... Cum o fi și pe urmă ne spuneți. Nu stați la fiecare pas al nostru. Vrei să așa faci ca mine sau nu vrei să faci ca mine? Fii odată Păi înțelegătoare că da, așa se lăsați-ne face. și pe noi în pace. Învață-te odată să... De ce nu trebuie să te dai după mine, că să spun că nu e bine ce faci? Păi dar lăsați-ne și pe noi în pace. Păi te-am lăsat și am văzut că nu e bine. De ce nu vrei să mă asculti? Pentru că nu vreau să vă ascult. Vreau să fac curățenie și pe noi, pentru a nu spuneți ce am greșit și eu. Păi eu spun că nu e bine. Păi dar nu stați în coastă aici și să-mi spuneți la fiecare pas. Unde să mă duc afară, să mă plimb? Duceți-vă Ce în să altă fac? cameră. Păi eu spun că nu e bine, udă întâi mătura și după aia discutăm. Dar nu vreau să aud. Păi atunci nu mai faci, bă, Păi plecați în altă cameră și lăsați-ne în pace. la voi în casă atunci și atunci se termină bălciul. Păi nu, Și în primul rând că nu se face așa, nu băgați direct mătura. Avem căței, trebuie curățat părul de la cățel, deschisă ușa, udată mătura și abia portul. Și atunci faci treaba, că tot praful mi-l ridici sus acum și pe moment abia am zugrăvit. Eu ce fac acum? Plus faptul că se face a doua muncă. Păi fraților, la mine în casă nu se face cum e după regula, nici de la de acasă. Păi atunci nu mai faceți curățenie deloc, așa vă convine? Eu ți-am zis. Pot să spun și eu ceva? Vorba lungă sărăcia omului. De câte minute stăm și ne păi da, și bine că stai cu ăsta. facem. Mai bine tăceri din gură. Noi mereu să fim pe viitor constrânși să le cerem să Da, așteptăm de la ei să ne zică nouă, în loc să... Nu, eu vă dau o singură dată sfatul și dacă vrei să-l iei, nu să ți-l impun. Eu îți dau un sfat o singură dată, a doua oară eu nu mai țin. Păi nu, dumneavoastră vi l-ați dat, dar mi-l și impune. La sfârșit, ce e important? Ce e foarte important? Să nu existe păr de câine pe jos, da? Să nu existe praf pe mobilă, da? Și să fie curat în casă. Da. Deci dacă lucrurile astea sunt împlinite, indiferent de ordinea în care ei le fac, dacă lor le convine să muncească de 2 ori, nu o să muncească, e partea a doua. E timpul lor. Atunci nu fac noaptea, vrei să-ți demonstrezi eu uite cum se face. Mișcați-vă mai repede. Cât se poate. Păi dacă nu fac eu bine, faceți dumneavoastră. Ce e aia? Ce e asta așa de parcă mângâi pisica sau eu știu ce dracu. Mișcă-te mare, că mai cu placă, că nu ai... În ciuda angajamentelor, părinții nu se pot abține de la o nouă rundă de reproșuri. Orleu, ce praf s-a ridicat aici, dar voi nu vedeți, Măi, dar lasă-ne omule în pace. Dar uite ce praf e în casa asta. Dar lăsați-ne să facem cum vrem noi. Sunteți culmea, e plin de praf. Dar lăsați-ne în pace. Ai putea să ieși afară? Nu, dumneavoastră să ieșiți afară, nu eu. Lasă tu pe ăsta că ești cam Păi dacă mă provocați, eu ce să fac? Să stau ca o proastă și să fac ca dumneavoastră? Păi de câte ori a făcut Păi așa ați făcut, nu? Și era tăcuți. Păi eu nu tac. Păi ia să nu mai taci, ar trebui să iei țoare sau ușcă. Ia, da, mișcă de aici. Știi că în cam sare țandăra mai ușor la... Păi ăsta pare tace dacă din gură. Păi aia e că tace tace. și face. Păi de ce să fac așa? Păi uite așa, că așa vreau eu. Că așa le-ați învățat. Păi și care e problema? Păi e o problemă principală aici. Că nu are și el un cuvânt de spus. Auzi, când v-o căsători voi acasă, atunci să facă cum vrei tu. Din nou la treabă cu o nouă metodă, dar Gabriel e greu de mulțumit. Degeaba să iau de mine cu curățenia, că ei de fapt au altceva. Tot timpul și cu mâncare și cu curățenie, cu toate. Ți-ai că au ceva cu mine, dar tu zici că n-au, că sunt părinți buni, înțelegători. Vă, am văzut ce înțelegători sunt. Așa am crezut. Ți se pare că au ceva cu tine? Ce ar putea să aibă cu tine? Sunt un om care le-a invadat intimitatea, care dintr-o dată vrea să schimbe niște reguli. Vrei să li le schimbi sau nu? Câteva, da. Deci am și eu. Am și eu un cuvânt de spus, că doar nu sunt cineva... Să se teamă că vrei să le schimbi regulile casei. Da. Pentru că tu chiar asta și vrei. Da, vreau să am și eu un cuvânt de spus din moment ce m-au acceptat aici. De când a ajuns ea în casă și a ridicat un pic vocea și a vrut să se schimbe așa, imediat s-a impacientat și nu mai știe ce să facă, nu mai știe... Gabi, tată, da? Da. Pentru că dintr-o dată toate lucrurile s-au dat peste cap. Da. Și simte că întâmpină pentru prima dată o poziție mai solidă. Și atunci e normal să fie un pic zburlit
Dacă tu ai fi în locul lui, dacă altcineva ar veni în casa ta și ar încerca dintr-o dată să schimbe regulile pe care tu le-ai gândit, le-ai considerat bune până acum și dintr-o dată cineva vine și spune nu faci bine, faci greșit, de azi înainte facem așa. Nu, în primul rând, eu nu i-am spus că nu face bine. Nu i-ai spus direct? Da, probabil nu i-am spus direct. Dar și indirect, așa a perceput el, da. Exact. Atunci când contești o regulă, da? Ai contestat regula, înseamnă că nu o consideri bună. Iar momentan pe Gabriel cel mai tare îl doare dezordinea din casă. Regulile tale nu sunt bune și eu, care am venit de 2 săptămâni, vreau să ți le schimb. Tu, dacă ai fi în locul lui, cum ai reacționa? Aș discuta cu persoana respectivă. Așa. L-aș întreba întâi ce nu-i convine la mine. Dacă nu e bine ce fac. El nu m-a întrebat dacă mi se pare mie că nu e bine ce face. O ține pe a lui, că nu face ca tine, nu face ca tine. Bun, crezi că poți să porți discuția asta cu el direct? Da, eu pot să încerc să îl tratez altfel când vreau să îi spun ceva poate despre de la tine să pornească discuția asta. Uite, ce nu-ți convine la mine? Cum ai vrea să fac? Și de ce cred eu că fac lucrurile mai bine așa? Eu nu vreau să schimb regula ta. Tu când faci curățenie, poți să o faci în felul ăsta. Eu cred că dacă o fac așa, îmi iese mai bine. Sau și dacă ar trebui să ajungi la un compromis, adică să faci anumite lucruri așa cum îi plac lui, chiar dacă nu sunt esențiale. Păi cum să fie? Păi n-aș pe rău de tot, uitați-vă și la voi ce ați făcut, da? Ce v-am zis eu vouă? Păi, Băi, aici sunt niște ne-ați zis, ne-ați întrerupt, nu ne-ați zis. nu regulamente, sunt niște... O iei treptat, V-a adus, uite, cu pânza de bonfire, poate nu știați cum arată. Sau nu, voi n-ați auzit de pânză de bonfire. Tu, adică ea ca poate, că ea nu știut, că ea poate n-are animale în casă. Cu pânza de bonfire, dai cu aspirator, dai cu mătura. Nu înțelegi că nu se ridică, domnule? Da, uite, să vă arate un pic. Da? Ia uite și tu, așa, ăsta e covorul. Ia uite, domnișoară. Nu se ia cu mătura neudată, nimica. Și că ți se plimbe prin toată casa și să lase păr non-stop. Ar trebui să aibă și ei locul lor unde să fie învățat să stea, nu? Păi acum unde se încheie? Vrei tu să acum... Ție sunt niște animale care nu înțeleg niște chestii. Acum spune și mie, ce să le fac? Hai să-i închid într-o pușcă? N-am înțeles. Pe covor n-ai cum să-i oprești să nu circule, pentru că asta înseamnă să le restricționezi accesul. Bine, atunci să nu mai stea pe canapea, să nu stea pe asta e altceva și asta se poate negocia. Cât de des trebuie să facem curățenie după câine? Ținând cont că nu s-au învățat să stea într-un singur loc, facem la o săptămână dacă așa trebuie. Sunt de acord. Facem la o săptămână, cum ai zis dumneavoastră. Dar la mine în cameră nu vă interesează. N-am înțeles, adică... Nu-i primesc la mine în cameră. Adică sunt animalele noastre în înfășurament, n-are voie să se circule acum nici la tine în cameră, acum ce să fac? Nu, pentru că nu i-ați învățat să stea în pace. Dar cheie la tine atunci și gata, la revedere atunci, nu? Puneți-i cheie pe el, păi da, ai venit să ne schimbi sau ai venit, sau chiar ai venit să-mi pui, unde? Sunt de acord să facem aici curățenie la o săptămână cu condiția să nu intre. Dar cu ce te deranjează? N-am înțeles. Păi mă deranjează, că nu i-ați învățat să nu se urce pe pat. Hai să ne calmăm un picuț, da? Un picuț. Da, una este să accepti, da, conviețuirea cu un animal și alta este să accepti să ți se suie în cap. Pentru ei e foarte important acest lucru, să nu aibă păr de cățel în pat și pe haine și în lucruri. Pentru voi este esențial să păstreze curățenia așa cum considerați că este eficient făcută. Măcar atâta să asculte și să facă cum au văzut acum câteva minute la noi și cum se... Așa cum trebuie și la timpul la care trebuie, da? Cu frecvența impusă, da, de prezența cățeilor. Ați văzut, da? Eu am terminat bucățica, deci v-am demonstrat cum se face, da? Să văd acum, de acum încolo, cum și în ce fel. Hai, Sorine, hai, Sorine, hai. Hai că merge, vă, mai cu vlagă. Acum... Dar ce credeți, că așa e ușor să stai în genunchi și să cureți păr? Da, dar pentru mine nu e ușor la 50 de ani. Dacă la tine la 18 e greu... E greu pentru toți. Hai mă, Vali, mă, ce Dumnezeule, că stai de atâta timp aici pe bucățica asta, ce dracu vă facem? Lasă-mă în pace. Auzi, tu nu te mai băga. Atunci ce vreau să fac noaptea, vrei să-ți demonstrezi eu uite cum se face. Mișcați-vă mai repede. Cât se poate. Păi dacă nu fac eu bine, faceți dumneavoastră. Ce e aia? Ce e asta așa de parcă mângâi pisica sau eu știu ce dracu. Mișcă-te mai repede, mai cu vlagă, că nu ai oase în burtă. Auzi, fii atent, ascultă-mă pe mine. Dacă tu cu ea o să ai vreodată viață bună și o să o duci bine la bun sfârșit cu ea, o să ajungi,
Să-ți comandă ea și o să te facă să nu... Dacă Ea nu se pune ajunge. piciorul pe gâtul tău și o să facă tu cu mâncare, tu cu Ia aia, să tu ajunge cu la aia. despărțire. Vrei Poftim? să plec chiar din casă? Asta Păi urmăriți frate, tot dar timpul. chiar așa stai, lasă-mă Dumnezeu, nu-i Păi pasă. dar eu vă las, dumneavoastră nu mă lăsați Dar pe mine. Eu zic să rămânem la părul de câine. Eu zic să rămânem la părul de câine. Și apropo, ca să nu mai lase câine atâta păr, ar putea să fie și ei periați mai des. E special, probabil. Dacă sunt periați în fiecare zi și pieptonați în fiecare zi, căței, rămâne mai puțin păr pe jos. Asta vă spun din Garantat experiență. 100%, Din experiență. Și e bine și pentru ei. Da? Nu întindeți discuția. Asta e problema certurilor. Ori de unde începem, ajungem la ce ne doare cel mai tare. Ce faceți copii? Asta v-am zis eu să mutați florile, se poate una acasă. V-am zis să nu mi le mutați de acolo. Păi să facem Că nu se curat. poate face curățenie fără să mutați florile pe masă? Păi Ce dar am nu se zis eu poate vouă? face curățenie. Am zis că vreți să facem curățenie, să fie perfect, să se ștergem praful. Păi asta și Nu să facem. fie perfect, ce să fie perfect? Haideți măi, ce faceți acolo? Băi, dar ce am vorbit cu voi? Ce v-am zis? Eram sigur că așa o să se întâmple. Din greșeală. Greșeala, dacă țipați la noi, greșeala cui? Dar chiar așa. Acum, ce vrei să fac? Păi dacă țipați la noi tot timpul. Țip la voi. Păi da, acum Eu ce v-am zis să faceți? aveți grijă de ele, nu să chiar așa, dai cu ele de pământ. Să mai uite ce ați făcut pe jos, dați-o Dumnezeu de treabă. Chiar așa, eu am avut atâta grijă pentru floarea asta. Se poate una ca asta, nu ați avut puțină grijă? Ce dracu sunteți mă așa? Uite, flore, nu exagerezi cu chestia Dar asta. nu exagerez cu nimica, dar te rog frumos, dar v-am zis atâta bun. Măi, ce atâta? Sunt florile mele în la noi, ați Păi avut dacă voi nu grijă până veneți acum? aici să țipați, poate nu o scăpam. A, da, țipam, dar când am? Da, țipați, că de Păi ce ce vă țip? mutăm florile? Dacă ne lăsați să le mutăm în liniște, nu mai e așa... Liniște, ce floarea liniște? asta. Hai, pe tine te deranjezi orice fel. Nu vezi că Dar ai ce? atâtea flori, că le lași aici, noi vrem să facem Bă, și dar chiar curățenie. eu mă leg de ceva, dar eu am venit la voi în casă și v-am legat de ceva și așa mai departe, dacă vă scăpam ceva după jos... Dar e doar o plantă, tot- vorba lui Sorin. Păi o aveți plantă toate. pentru mine asta contează, să știi că eu am avut grijă de nu voi. Păi ne-a sufocat cu plantele. Păi, Și la noi în cameră, Auzi, ne-ați nu dat te camera supăra. aia și acolo Cu plante. curățenia te sufoc, cu plantele te sufoc, cu aia te sufoc, cu toate vă sufoc eu pe voi, nu? Dacă țipați în continuare, le scăpăm și pe Da, următoarele. păi ce-ar fi să vă scap eu și voi pe una peste față? Ei, Da, păi, de la n-am plantă înțeles, e da, și de la la un- bătaie. și- Scuză-mă, de la un rahat, de asta eu Păi fac aia scandal. zic, aia Aia e. zice E și- Păi un ce? rahat de plantă, da? E un rahat de plantă? Da. Te rog frumos, măsoară-ți cuvintele cu mine. Dacă Bine, nu de ce- aveți cu ce te spațiu, de ce le deranjează? țineți? Ai venit Da, în da. casă să schimbi tu regulile noastre. Te rog frumos, ți-am zis, aia nu, cu câinii nu, de curățenie nu, de mâncare nu, Cum de de mâncare? plimbare nu. Mai vii Ai și acum venit. te ieși de astea, că ce-i cu plantele? Nu Pentru am tine nimic așa cu să fie și asta planta, pentru dar tine, nu? doar nu-mi place că sunt multe Bă, și sunt că ocupe sufocat. spațiu. Sunt mai importante Bă, da, plantele ca un om. Da, sunt. Sunt mai Da, importante. pentru mine sunt, pentru mine, în casă sunt. Da? Da. Atunci să rămâneți cu plantele dumneavoastră. Puțină Deja m-am activitate și săturat. tu puțină grijă față Vreți să de plec, chestia am asta. plecat, lăsați-mă Ei, în am pace. plecat, da, una, două, gata, una, două, am plecat, altceva nu mai știi. Păi nu mai știu. Și tu, să ascultă-mă mine, casă bună, nu o să faci cu fata asta. Cât o și fi, cât ai fi și ai trăi aici, nu o să faci. Mă, te-ai plecat de la plante și ai ajuns la altceva, la exact La același ce? lucru. La La același ce? lucru, că... Păi de Vezi curățenie, nu de aia, nu de făcut aia, să luat și de... Da, păi tu îți dai seama cum ne simțim noi când te iei tu de o amortă de plantă, când ai 20 în Nu știu, nu mă uită, băi, nu e Trebuie amărâtă. să ne rupă noi de la suflet, să ne faci să ne simțim ca raiba. Pentru ce? Pentru că am ce? o floare. Da, floarea asta pentru mine, ți-am mai zis o dată, contează. Scuză-mă, Sorin. Gabi, n-ai scăpat niciodată nicio plantă, dar altceva din greșeală ai făcut? Am scăpat farfurii pe jos. Ai scăpat farfurii pe jos. Nu, n-am aruncat, am Le-ai scăpat. scăpat. Sau când spălam-o, mi-a alunecat din greșeală și am pleznit-o când spălam cu Deci se poate întâmpla Cu deloc. oricui să spargă farfurii, să le scape din mână. Există și posibilitatea Da. ca Valentina să nu fi scăpat chivece pe jos din nepăsare, ci pur și simplu dintr-o grabă, Dintr-o grabă și dintr-o neatenție care s-a lovit de el. Că sau dacă din nu prea poate, mult dacă nu... elan. Că vroiau să dovedească amândoi Că- că sunt în stare să facă această curățenie curățenie și să- așa bine cum o faceți Cum o- voi. da. Se întâmplă, fără să-ți dai seama, să vânezi greșelile altuia. Și cu cât vânezi Da. mai mult greșelile altuia, cu atâta mai tare greșește, cu atât îi se întâmplă mai des.
După o discuție caldă, e timpul pentru o mâncare caldă. Gabriel și Adina sunt deja în bucătărie. Hai să facem Hai să facem de mâncare. Lasă, mulțumesc. Auzi, dar noi facem mâncare de cartofi. Da. Da? Ciorbă de cartofi. Și dacă nu-i place lui Valentina, ce facem? Nu puși taică asta. Păi da, ce facem? Hai să o chemăm. Păi, Hai să chemăm poate ei nu-i place cum o fac eu, poate îi face cum place ei. Stau acum, să vedem și noi ce... Curăță tu ceapa și morcovii Păi, și asta. eu curăț ceapa, dar dacă ei nu-i place cu ceapă, ce fac? Hai, du-te și ia vezi, cheamă și hai să cheamă încoace, să vină încoace. Valentina, Nu sunt obișnuită să fac mâncare, dar Hai să ne ajut și tu cât de cât așa. vă hai? ajut cât pot, nu știu acum. Tu faci cartofi, eu curăț ăsta, haide. De altfel, cum vrei să înveți? Cum vrei să o să ajungi la casa ta, o să Dar ajungi nu mai faceți atâtea reproșuri, am venit să vă ajut, nu să Nu am aud iar venit cu reproșuri. reproșuri, o să ajungi la casa ta, o să fii cu Sorin, mâine, poi mâine, și nu o să, mâine, pe mine o să-i sară lui ăla muștearul, că tu nu o să-și, cum îmi sare ție acum Păi te și face ce, cu mine. nu mai pot să învăț? nici nu curăță pe zi, Dar ea unde curăță? direct la gunoi. Eu curăț pe ziar, că așa vreau să curăț. Măcar să facă treaba, lasă-o în pace. Nu mai Deci tu bate și pe la cap. câtă coajă a luat de acolo. Păi dacă e cu verde pe aici, ce să fac? Vrei să-ți demonstrez eu cum se face? Uite, eu mă așez așa în jos aici, dă-te Sorin la o parte, lasă-mă în pace și tu. Stai în picioarele mele. Așa, și să stau cu nasul în gunoi să Nu, curăț nu. cartofi, nu? Așa arată un cartof. Acum trebuie să fie și estetic, nu? Nu este etică să fie... Păi dar eu îl mănânc, nu mă uit Păi la nu el te cum supăra, arată. dar așa ceva costă bani. Fată. Da, un cartof. Da, un cartof. Da, lăsați-mă Nu un în pace, cartof. faceți-vă mâncarea singur și gata. Nu mă mai chemați atât dacă aveți atâtea reproșuri. Înseamnă că nu ți-e foame. Are niște ifose de Da, fată asta- mare, nemaipomenit. Ce să spun? Haide, Dar nici nu vrea lasă-i să în învețe. pace, haide mai lasă. Nici pe Lasă-mă mine că nu și mă cu lași. tine nu mi-e rușine. Ei, Lasă-mă. da, sigur. Da, sigur, numai tu. Atunci La când o viață. chem aici, de ce nu vine să stea să mă asculte o O să jumătate de oră? învețe să facă, Până dar mai când? lasă-i să... Are 18 ani. Uite, nu știu dar cum. nimic nu se Auzi, face. știi ce? Hai, lasă-mă în pace și pleacă de aici. Du-te și cheamă-le, lasă-mă dracu în pace. Uite, eu nu vreau. Ei, nu vrei. Ei, asta e bună. Hai, supără-mă. Și de parcă n-ar fi existat destule conflicte, Gabriel se ia la harță și cu Adina. Consilierul de urgență calmează spiritele. Gabi, hai să ne liniștim noi un pic. Hai să o lăsăm un pic pe Adina să termine ea aici cartofii. Ești de acord cu mine că sunt oameni care gătesc altfel decât cum gătești tu și totuși e ok mâncarea. Bun, bună concluzie. Deci poți să fii de acord că din ce știe ea să facă, măcar un fel de mâncare ar putea să-ți placă? Da, bineînțeles, dar prea stă și o lălăie, prea stă și o chichirisește, prea stă și o face. Ești de acord că n-are experiență? Nu are, dar... N-are experiență. Nu are, nu. Nici măcar nu stă să zică, bine, dumneavoastră ați făcut așa și e ok, e bine. Bună întrebare. De ce crezi că face lucrul ăsta? De ce crezi că se revoltă? Poate e prea tânăr și vrea să fie prea mai repede, prea nu știu ce. Nu. Pentru un Sau singur vrea să lucru. demonstreze că ea știe să facă și Nu. Pentru că îi se pare că îi se impune. Și ca orice om, atunci când îi se impune chiar așa în forță un lucru, nu-l acceptă. Eu că neimpunându-i și nerestricționându-i niște chestii, eu îi spun, Vali, mi se pare că asta nu e. Lăsați-mă în pace că așa am învățat la mine acasă. Deci, Pentru că ai făcut reproșuri. Da, ea sub formă de reproș, ia totul. Pentru că începi cu n-ai făcut bine. Sau nu așa se face. Orice reproș începe cu n-ai făcut bine. Orice recomandare începe cu ar ieși mai bine dacă ai face așa. Poate că soluția ar fi atunci să stabiliți în care zile gătiți voi, în care zile gătesc ei și să acceptați să mâncați fără să vă amestecați în bucătărie unul în treaba celuilalt. Ce gătește ea într-o seară, chiar dacă nu e foarte bună, încurajați-o măcar. Spuneți, da, e foarte bine, e bine. Că, da, așa mai prinde și ea curaj și încredere în ea și s-ar putea ca data viitoare chiar să gătească mai bine. În bucătărie mai mult se vorbește decât se gătește, așa că Vali și Sorin vor să meargă să ia ceva de mâncare, prilej pentru o nouă ceartă. Merge să luăm ceva de mâncare pentru Păi de masa unde acum. aveți bani? Păi dar nu vă Dar nu-i treaba interesează. ta de unde avem Dar bani. de unde? Păi din ce bani luați? Păi dar nu vă Ea interesează. e din banii mamei tale? Nu vă Bă, dar interesează. nu-i treaba Ți-am ta. zis că nu mă... Băi, eu nu... Ți-am zis că eu nu mă Contribui și eu mie cu milă. ceva, da? Băi, eu nu mănânc din banii mamei tale, să fie clară situația. Nu e treaba ta de unde De ia unde banii? Da? Păi nu, sunt banii noștri. dar nu vreau, nu Aveți o înțelegi? problemă cu asta. După ce ca vai de mama voastră, vai de fundul vostru, trăiți așa, Așa, cum trăiți, așa, și? mai luați și din banii mamei ei? Păi ce Dar fac? ce vă deranjează? Adică luăm- Contribui și eu cu ceva în casa asta, da? Iar noi plecăm, lăsați-ne
lăsați-ne în pace, da? Plecați una, două. Ți-am zis să n-aud cumva, discuții, că atât am vorbe pe nu știu ce, că am mâncat din banii numai de. Cum au plecat, vezi? Este exact ce ți-am zis eu ție. Bă, bune! Lasă-i în pace acum, chiar ai tăbărât pe ei toată ziua, ești cu gura pe ei. Dacă le fac acolo de mâncare, mănâncă și nu zic nimica, nu? Uite că ea zice, el De ce nu mănâncă. zice? De ce nu zice? Dom'le, nu mai vreau să mănânc de la voi, Uite mănânc că cu alea. zice și când îți zice, uite ce faci, Păi, uite dar că ți-ai găsit mâine, nașul. auzi, știi că... Uite că ți-ai găsit nașul. Da, dar ți-am zis în dată că sunt contra chestii că-i dăm ăsta bani și nu vreau să mănânci din banii ei. Și cu asta am terminat. Cum și la revedere. După atâtea conflicte și scandaluri, o plimbare la piață e binevenită. Tinerii ajung înapoi acasă. Să vedem ce părere au părinții lui Sorin despre cumpărăturile făcute. Faceți Bine, vă așteptam cu mâncarea, să vedem ce ați cumpărat și voi. cealaltă pește. Așa. Dar asta e mâncarea de prânz sau de seară? Care e? De prânz. De prânz. Păi noi mâncăm pește la prânz. E gata, ce să mai discutăm? Mi-am luat o pizza. Pizza? Păi tu mănânci la prânz la pizza? Și cu salata ce faci? Și cu salata, ce faci Păi eu salata? pun lângă pește. Facem o salată, am luat și roșii și facem o salată, știi? Măi, Valiușca, mă, dar nu se face, mă, așa, mă. Peștele ăsta poate îl mănânci Păi seara, de ce poate nu vreți să seara, mâncați mă. și din ce iau eu? Păi, Doamne ferie, băi, e o femeie de faină. Cât ați dat voi pe toate astea? Păi nu contează cât am dat din banii mei. Cât au zis că costă? Hai zi, fiți sinceri Au acum. 500.000. 500? Între 500 și 1.000.000, haide, să nu vă dăm așa. Păi de 1.000.000 mâncam 2 săptămâni, măi copii, chiar așa? De ce ți-ar mânca niște bani aiurea așa? Pentru că așa am fost eu învățată să mănânc la mamă. Ei, atunci dacă ești învățată să fii la mamă... Și dacă mama îmi dă mie bani să și îmi iau mâncați voi, atunci cumpărăturile astea, mâncați voi astea, astea le pun. uscături de-astea, mai zi o dată. Deci când ai plecat pe ușă ți-am zis, din uscături nu te-ai învățat, nu te-a scos maică ta. Păi nu m-a O scos. mâncare gătită, o mâncare caldă la frân nu mănânci. Dar astea, da, maică ta unde lucrezi, acolo te-a învățat să mănânci. În fiecare zi mâncare gătită, mereu Da, ciorbă, mâncare ciorbă, gătită. Mai ciorbă. vreți să dar schimbăm și mâncare. noi, să facem mai repede, murim de foame, stăm cu 2 ore până să faci o Bă, ai luat ciorbă. niște prostii, gata, ce să mai... Pe banii tăi, dar ai luat niște prostii. Și Sunt l-ai cartofi făcut și bă, să prăjiți, zică... sunt să cartofi zică gata pe de știri, prăjit, păi, asta e pe banii prostie. mei. Asta e prostie, că de-abia îi pui ei direct și îi pui în gratiță. Asta e prostii? Nu-mi convine. Și cu asta basta. Gabi, dar de ce nu-ți convine ce au cumpărat? Nu e bun? Eu am spus de ce, da? N-am înțeles. Conservanți, în primul deci rând. nu e sănătoasă. Prânzul nu este prânz, așa ceva nu se mănâncă la prânz. Mâncarea gătită e standard. Și eu, părerea mea este că o ciorbă, o mâncare gătită caldă, fierbinte, e așa ceva. Iar ce a cumpărat dumnealor este pentru seară. Hai să te întreb o chestie pe tine. Tot de obicei mănânci câteodată o pizza? Nu. Mănânci cartofi prăjiți? Ba Mănânc seara. Da, la prânz ce are dacă mănânci? La prânz seara. La seară, la prânz, mai văzut pe mine vreodată mâncând așa? Dar la prânz ce ar fi? Nu-ți place Dar nu gustul? mănânc eu așa ceva, eu Gustul? mănânc mâncare gătită. Dar gustul e altfel al pizzei dacă îl mănânci la prânz decât la... Dar nu mănânc! Nu înțelegi, ești teapiu, ești bătut în cap. Pentru mine pizza nu e mâncare de prânz. Mai ales pizza cumpărată de Nu, noi, nu, pizza în general, făcută și în casă, chiar când nu erai nici tu aici. Dacă accept să mănânci pizza asta de seară, voi acceptați să mâncați la prânz ce a gătit la prânz? Da, dacă nu mai are atâtea reproșuri că de ce am cumpărat atâta... Întrebarea e cu răspuns în da sau nu. Da sau nu? Da, mâncăm, da. Ok? Da. Bun. Deci accept să mănânci la prânz din mâncarea voastră și seara din mâncarea lor? Mai întreb o dată, da sau nu? Da. Aleluia! Nu mai, ce să mai zic? Ești o cață de nu se Dumneavoastră Eu am m-ați dracu, adus dacă în te vin, starea da, asta. Dacă ți-am zis, dacă o fi te costărit cu ăsta și ăsta o să fie ca tine, o să fie al dracu, dacă îți crezi că o să-și ia dracu câmpii din casa asta. De-abia aștept. De-abia aștept. Ei, o să vezi tu ce o să fie. Ia să văd. Cu ajutorul Irinei, părțile au semnat un armistițiu. Vom vedea dacă de data asta pacea va dura. Hai că nu ți-o rămâne o bucată de pizza în gât. Chiar dacă e de 100.000. O mănânci mai încet, o mănânci mai rar, o savurezi mai mult. Deja e seară, deci e rândul nostru. Da, eu la cine da? Mergem noi să... Da. Bine, hai, vă văd ce puteți să pregătiți. De ce sunteți în stare, domnilor? Hai. Suntem.
Eu zic să luați cartofii ăștia prăjiți, că vă loviți de ei. Păi nu, că îi facem pe toți odată. Pizza intră la cuptor, Păi da, dar zic, dar cartofii până pe pui tigaie. pizza în asta, ia cartofii din mână, că o să te lovești de ei. Ne Asta lăsați acum să gătim sau vorbiți cu el? este. Eu am vorbit cu el, tu acum... Păi că vă asta că e iar ce? căutați motiv de ceartă. Parcă am O convenit să ceva. mai auzi, că poate o să mai avem, poate, divergențe de caz, de genul ăsta. Noi încercăm să scăpăm de ele și văd că tot continuați. V-am zis să luați cartofia, că vă loviți de ei, luați pizza de acolo. Lăsați-ne în pace! A, mă, dar ascultă-te, domne, dar nu mai lasă-te în pace, lasă-te în pace, numai asta și de când ești aici. Parcă am convenit Dar ceva. ce Da, trebuie parcă să am iei convenit asta, ceva, mai zi, cartofii să stau pui în aici. pace. Omul vă învață de bine și tu voi tot o fă, o ții una și bună. Dar lăsați aici, dar faceți dincolo, dar treceți dincolo. Dar ce mă, de taci în gură odată și zici și tu, băi, lasă dracu nebunul ăla să vorbească, iau și o pungă de cartofi și o pun acolo, ce ai? Dar poate nu vrem să facem așa. Ești o cață de nu se poate. Dumneavoastră Ți-am m-ați dracu, adus dacă în te vin, starea da- asta. Dacă ți-am zis, dacă o fi te căsătorit cu ăsta și ăsta o să fie ca tine, o să fie al dracu, dacă îți crezi că o să ia dracu câmpii din casa asta. De-abia aștept. De-abia Din aștepți. câmpii. Ei, o să vezi tu ce o să fii. Ia să văd. Mai de fiecare dată, prezența lui Gabriel încinge spiritele. Odată rămași singuri, tinerii se descurcă de minune. În timp ce Vali și Sorin gătesc, Irina și Adina discută despre personalitatea dificilă a lui Gabriel. Aoleu, e ca o soacră. Am zis, toată viața m-am măritat cu soacră mea, de fapt, nu cu... Așa a fost toată viața, deci noi nu l-am contrazis. Eu l-am lăsat în pace, că am zis că e bolnav, așa am învățat și copiii și acum a venit Valentina care se ceartă și de asta sunt atâtea certuri și atâtea probleme, da. Și-ar fi dorit altă fată pentru el, poate cu studiile terminate, de aceeași vârstă, E nu vorba. știu, de altă Asta? factură. El se ia mai mult după ea decât ea să se fie cât de cât să asculte și de sfaturile părintei, să asculte de sfaturile și de noastre, să-i Adică bage și prin ei el? în cap ei, să-i Gabi, bage... hai pe scurt, pe românește, să nu mai dăm de garduri. Ai vrea să spui că să-l asculte pe el și de fapt implicit pe tine. Cam asta. Nu să se asculte unul pe altul. Nu să facă el special numai ce vrea ea. Poți să înțelegi că Sorin o iubește pe O iubește, pe așa cum mi-a zis și Valentina ea și el așa a zis. și că e în stare de orice El pentru în stare ea, de- inclusiv eventual să plece de acasă. El așa mi-a zis, dar el mi-a zis cu mâna pe suflet, eu nu vreau să plec ca tine, tata, de acasă, Așa. vreau să plec ca un om normal, cinstit, și dacă e să mă căsătoresc, Asta e o un să lucru fie așa. foarte important. Ce-ți dorești tu cel mai tare? Să rămână Sorin în familie sau să-și ia lumea în cap? Nu, să rămână în familie, Să să rămână- rămână și cu ea, dar cât de cât să asculte și să se asume și responsabilitatea acestei familii. Dacă faci lucrul ăsta, acest dar, dacă îl impui în forță, există riscul să-l pierzi? Există riscul să plece? Darul acesta să știți că este foarte mare. E foarte mare, da. Tu ai plecat de acasă. Ți-ai dorit ca și el să facă același lucru? Nu vreau să fie într-o situație chiar așa de penibilă cum am fost eu. Bun, mare cuvânt ai spus. Și dacă nu vrei să ajungă într-o situație grea, ca a ta, penibilă sau mai puțin penibilă, nu ne interesează asta. Deci, ideea e că nu mai vrea să plece de acasă. Și dacă nu vrei să ajungă la lucrul ăsta, ce ești pregătit să faci pentru lucrul ăsta? Să o acceptăm pe Valentina așa cum este. Nu să încercăm să o schimbăm. Pentru că nu o să reușim. Ei sunt așa cum sunt și așa vor fi. Dacă o să continuați să vă amestecați, nu o să termine niciodată Nu o să termine problema niciodată asta. Și povestea. știi care e rezultatul? O să-l faci extrem de nefericit pe Sorin să- sau o să-l aduci în situația în care să spună, știi ceva, m-am săturat. Nu vă mai amestecați, nu vreau să vă mai văd. Avem puterea să ne oprim, să le provocăm această nefericire? Sau să-i provocăm această nefericire lui Sorin? Uite că el e cel care vă interesează. Trebuie să Să înțelegem, dar nu să-i suportăm toate hachițele ei față de el. Și să le suportăm chestia asta Hachițele ei le suportă el. Arată-i mai întâi, întinde-i tu o mână cu maturitatea omului la 40 și ceva de ani, cu maturitatea unui tată și pe urmă o să vezi cum o să-ți răspundă. Nu poți să accepti, să aștepți înțelepciune și maturitate de la un copil de 18 ani dacă tu nu i-o arăți, dacă tu nu i-o dovedești. Poate Gabriel va învăța din experiențele avute în tinerețe și din sfaturile Irinei. Acum totul depinde numai de el.
Acum, vezi, ai învățat să pune și furculițele în stânga și în dreapta. Sorin. Cu mâna. Da, mă. Dacă tu iei cu mâna, Spuneți dacă nu vă place, bineînțeles. nu, o să degustăm aici să vedem despre ce e vorba. Pește, doamne, asta e pește. Am început să faci tu nazuri acum, termină. Parcă am vorbit o treabă. Nu-ți place, pune-o la loc, pune dă unul din ei. Ați văzut că nu e mare diferență? V-am spus, doar Mare sunt diferență între- congelați și... Da, mi s-a părut ceva ciudat. Eu n-am mai mâncat niciodată de ăștia congelați și din cauza asta mi s-a părut. Am cam ajuns la final. Îmi pare foarte bine că v-am cunoscut și sper ca toată Și nouă. experiența să ne fi fost de folos. Vă mulțumim Să foarte sperăm mult că- pentru sfaturile pe care le-ați Eu dat cred și- că împreună am găsit O soluțiile. cale de mijloc sper că a ieșit și să sperăm că nu o să mai fie divergențele care au fost până acum în casă. Și eu sper Și în să familie. vă, exact, vă doresc să vă aduceți aminte de toată experiența voastră neplăcută, să știți ce simt ceilalți sau ce ar putea să simtă, iar voi să aveți puțin mai multă încredere în dorința lor de a vă ajuta. Nu o fac din rea voință, nu vă contrazic doar de dragul de a vă contrazice, ci pentru faptul că vă poartă de grijă și că vă vor binele. Dar uneori binele trebuie să-l mai și accepti, cu de-aia la